La Constanța, Fundația Baylor susține 2 centre de testare rapidă, gratuită și confidențială pentru HIV, singurele de acest gen din țară. Centrele se află la Policlinica 1, cabinetul 243 și la centrul Baylor de pe strada Prelungirea Liliacului numărul 10, zona kilometrul 45. Pe lângă beneficiul testării, cei care le trec pragul primesc sfaturi individualizate pentru a rămâne sănătoși. Alți oameni nu știu ce înseamnă să fii bolnav. Ei cred că dacă ești bolnav, gata, se poate transmite și prin aer. Nu, trebuie să înțeleagă lumea din jur că nu se transmite prin aer. Trebuie să înțeleagă că este o boală care noi știm să o tratăm. Nu neapărat trebuie să fii însărcinată ca să te testezi. Testați-vă cât mai mult, din 6 în 6 luni, fiindcă sunt foarte multe cazuri și nu vă dați seama. Că nu scrie pe frunte, nu scrie pe nicăieri că ești bolnav sau că nu ești. Totuși veniți și testați-vă la Fundația Baylor Marea Neagră, fiindcă este o testare gratuită. În alte părți costă bani, aici este gratuit. Până în prezent, cu ajutorul Fundației Baylor, aproximativ 50 de persoane au fost diagnosticate cu HIV și au fost ajutate să aibă acces la servicii medicale, să primească tratament și îngrijire psihologică. Reprezentanții Baylor subliniază că în prezent boala se transmite mai ales prin contact sexual neprotejat cu persoane care nu își cunosc diagnosticul. Astfel, recomandă cuplurilor stabile să nu renunțe la prezervativ până ce nu și-au făcut testele pentru principalele boli cu transmitere sexuală, printre care și infecția cu HIV.